Salutare, eu vreau să vă arăt casa mea din Minecraft. Să începem. Asta e primul etaj. Mamă, dacă știi câte etaje am. A fost primul construit. Mi-am luat ceva să construiesc. Dar totul mi-a luat cam 3 zile. De să nu mai postat. Vreau să fac ăsta. Ăsta e al doilea etaj. Și al treilea etaj e puțin cam secret. Să nu arătați aproape la nimeni. Deci te urci pe gard, te urci aici și hopa ce ai găsit. Așa. După aici nu e prea interesant. De aici încep lucrurile interesante. Aici îl am eu pe Mini Wolf. Da, cățelușul meu. Bune. Bine, acum aici e cel mai mișto. Aici e aproape cel mai mișto. Asta e muța mea. Pus, mă! Așa. Doamne, și că la mine, pus, mă! Nu știu ce cu găina asta. Găină, marș! Eu îi zic găinii, marș! Hai că are sens. Asta e... A, da, e pe creativ, să nu ziceți că... Da. Aici e piscina mea, rampa de sărituri. Genio! Bum! Da, uitați, e pe creativ și am dovada, să nu ziceți că vă mint. Uitați. Uitați, e pe creativ. Ok, hai să ajungem din nou aici. Da? Și deja ați văzut acele scări de acolo. Cred, nu știu. Cei care ați văzut, să dați un coment. Și aici, sunteți pregătiți? 5, 4, 3, 2, 1... O, stai, vă dau un indiciu. Deci, încă nu. Vă dau un indiciu. Nu. Așteptați puțin. Că imediat, uite. Și de la indiciul ăsta o să vă prindeți din prima. Da, eu cred din asta. Și talam. Aici. What the fuck? Ce sunt găinile? În casa mă, mă. Doamne. Asta e vulpea. Ok, am făcut. Aici am avut oaie care a murit. Ok, pe... O să pun ceva. Aici, la fel, vreau să pun ceva. Aici îl avem pe vechiul meu canal, Panda BC. Aici îl avem pe Tommy, Jimmy, Isa și Sabor. Da, pești. Aici ai mai șmecher. Aici îl avem pe God, Salmon și Mârpufi. Unde-i God? A, uite. Okay. Aici avem un papagal. Aici e unul de care nu ne atingem. Stați, să vă arăt. Imediat vă arăt ceva. Stai să ies pe aici. Am uitat că n-am asta. Uite așa. Bine. Și o să intrăm pe aici, pentru că aici vă arăt. Am și un urs polar. O cheamă Alice. E fată. Uitați. Alice. El e Blaze. Ăsta de aici. Bye, Alice. Așa. Bine. Și mă gândeam să fac un etaj. Nu o să-l fac împreună pentru că, cum să zic, acum mai nou, nu știu dacă vă dă și vouă așa, dar mie îmi dă că nu pot filma mai mult de câteva minute și nu din cauza mobizenului. Deci nu din cauza mobizenului îmi zice ceva cu confirmați-vă contul și da, e nașpa. Așa că am să pun pe pauză. Ok, guys, până acum cam așa arată casa. Da. Ok, și acum o să-i facem acoperișul împreună. Cu ce bloc? Cu ce? Uite să fain. Este destul de fain.
Oh my god. Chiar. What? Bă, ce am, mă? Bă! Băi! Brea, ce ești, mă? Să zboară unul noaptea și să-l întreb tu. Bă, ce ești, mă? Doamne ferește. Nu, zău, chiar nu știu ce. Așa. Uite de aici ce. Fira. Am stricat. Pardon. Gata. Bine. Așa. Ok. Scuzați-mă că nu prea vorbesc pe video, dar da, e din cauza că mă concentrez să fac căsuța. Bine, etajul. Casa e de mult. Bine, nu de mult, o am de 3 zile. Dar e dita mai casă de bucătaș. Nu știu ce asta e sumă. Da. Nu știu ce înseamnă, dar în fine, am aflat cum se numește. Așa. Așa. Ok. A durat ceva să fac casa asta, dar a meritat. Arată bine. Bine. Și, bă, frate, unii pun torțe, bro. Dar de ce să pui torțe? Când ai putea pur și simplu să pui... Bum. Vă las în suspans până când găsesc. Uite asta, bro. Se Lanter. Și e mult mai bună. Adică, uite, luminează și arată fain. Vedeți? Uite așa. Perfect. Da. Aparent da. Va trebui să scap de unele chestii. Așa. În fine. Doamne, puneam cu de-astea. Bine. Uite așa. Așa. Să-mi ziceți care etaj v-a plăcut cel mai mult. Etajul meu preferat e ăla cu zoo. Dar gândiți-vă că totul... Deci, să vă arăt care a fost primul meu bloc. Și a evoluat totul în asta. În nebunia asta de casă. Da. Bine, aici să zicem că e o stațiune. Deci punem... Uite, e o stațiune, punem asta. Ok, bun. Așa. Aici e altă stațiune. Punem alt bloc. Uite aici. Ok, dar hai să pun și un sealanter. Pe aici, ca tot ce. Na. Și uite, vezi? Se observă stațiunea. Adică gen, uite, s-a observat. Că gen, dacă merge așa, se observă.
run. Bine, atât a fost episodul, mai postez și Brawl Stars, pa, pa.